În acest video îți voi spune despre ce este schizofrenia, semnele timpurii ale schizofreniei, simptomele de schizofrenie, testele prin care poate fi detectată schizofrenia și tratamentul pentru schizofrenie. Schizofrenia este o tulburare mentală cronică, severă, care afectează modul în care o persoană gândește, acționează, își exprimă emoțiile, percepe realitatea și relaționează cu ceilalți. Deși schizofrenia nu este la fel de frecventă ca alte boli psihice majore, poate fi cea mai cronică și invalidantă. Persoanele cu schizofrenie au adesea probleme în a se descurca bine în societate, la locul de muncă, la școală și în relații. S-ar putea să se simtă speriate și ar putea părea că au pierdut legătura cu realitatea. Această boală nu poate fi vindecată, dar poate fi controlată cu un tratament adecvat. Contrar credinței populare, schizofrenia nu este o personalitate divizată sau multiplă. Schizofrenia implică o psihoză, un tip de boală mentală în care o persoană nu poate spune ce este real și ceea ce este imaginat. Uneori, persoanele cu tulburări psihotice pierd contactul cu realitatea. Lumea poate părea un amestec de gânduri, imagini și sunete confuze. Comportamentul lor poate fi foarte ciudat și chiar șocant. O schimbare bruscă a personalității și comportamentului care se întâmplă oamenilor care pierd contactul cu realitatea se numește episod psihotic. Gravitatea schizofreniei variază de la persoană la persoană. Unii oameni au un singur episod psihotic, în timp ce alții au mai multe episoade de-a lungul vieții, dar duc o viață relativ normală între ele. Alții pot avea mai multe probleme de funcționare în timp, cu puține îmbunătățiri între episoadele psihotice. Simptomele schizofreniei par să se înrăutățească sau să se îmbunătățească în cicluri cunoscute sub numele de recăderi și remisiuni. Înainte să continui, vreau să îți spun că dacă vrei și mai mult conținut de calitate despre sănătatea mentală, te aștept pe Patreon. Ai link în descrierea acestui video. Să continuăm. Care sunt simptomele timpurii ale schizofreniei? Primele semne ale bolii apar la bărbați la sfârșitul adolescenței sau la începutul vârstei de 20 de ani. Afectează mai ales femeile cu vârste cuprinse între 20 și 30 de ani. Perioada în care simptomele încep pentru prima dată să apară și înainte de psihoză se numește perioadă prodromală. Poate dura zili, săptămâni sau chiar ani. Poate fi greu de identificat, deoarece de obicei nu există un declanșator specific. Este posibil să observați doar schimbări subtile de comportament, mai ales la adolescenți, cum ar fi schimbare în rău a notelor de la școală, retragere socială, probleme de concentrare, dificultăți cu somnul. Simptome pozitive ale schizofreniei. În acest caz, cuvântul pozitiv nu înseamnă bine. Se referă la gânduri sau acțiuni adăugate care nu se bazează pe realitate. Acestea sunt uneori numite simptome psihotice și pot include delir. Pacientul are convingeri false, mixte și uneori ciudate, care nu sunt bazate pe realitate și la care refuză să renunțe chiar și atunci când îi se arată faptele. De exemplu, o persoană cu delir poate crede că oamenii le pot auzi gândurile, că sunt Dumnezeu sau că oamenii complotează împotriva lor. Halucinații. Acestea implică senzații care nu sunt reale. Auzirea vocilor este cea mai frecventă halucinație la persoanele cu schizofrenie. Vocile pot comenta comportamentul persoanei, o pot insulta sau pot da comenzi. Alte tipuri de halucinații sunt cele vizuale, în care pacientul vede lucruri care nu există în realitate, olfactive sau tactile. Catatonie. În această stare, persoana poate înceta să vorbească, iar corpul său poate fi fixat într-o singură poziție pentru o perioadă foarte lungă de timp. Simptome dezorganizate. Acestea sunt simptome pozitive care arată că persoana nu poate gândi clar sau nu poate răspunde conform așteptărilor. Exemplele includ: vorbește în propoziții care nu au sens sau folosește cuvinte fără sens, ceea ce îngreunează comunicarea. Trece rapid de la un gând la altul, fără conexiuni evidente sau logice între ele. Se mișcă încet. E incapabilă să ia decizii. Scrie excesiv, dar fără sens. Uită sau pierde lucruri.
Are mișcări sau gesturi repetate, cum ar fi mersul în cerc. Întâmpină probleme în a înțelege imaginile, sunetele și sentimentele. Simptomele cognitive ale schizofreniei. Persoana va avea probleme să înțeleagă informații și să le utilizeze pentru a lua decizii, să se concentreze sau să acorde atenție, să folosească informațiile recent învățate, să recunoască că au oricare dintre aceste probleme. Simptomele negative ale schizofreniei. Cuvântul negativ aici nu înseamnă rău. Se referă la absența comportamentelor normale la persoanele cu schizofrenie. Simptomele negative ale schizofreniei includ lipsa de emoție sau o gamă limitată de emoții, izolare și retragere din activitățile sociale, mai puțină energie, vorbesc mai puțin, lipsa motivației, pierderea plăcerii sau a interesului pentru viață, igienă și obiceiuri de îngrijire deficitare. Dar ce cauzează schizofrenia? Cauza exactă a schizofreniei nu este cunoscută. Dar, ca și cancerul sau diabetul, schizofrenia este o boală reală, cu o bază biologică. Cercetătorii au descoperit o serie de lucruri care par să facă pe cineva mai probabil să aibă schizofrenie, inclusiv genetica. Schizofrenia poate apărea în familie, ceea ce înseamnă că există o probabilitate mai mare ca boala să fie transmisă de la părinți la copiilor. Chimia și circuitele creierului. Persoanele cu schizofrenie pot să nu fie capabile să regleze substanțele chimice ale creierului, numite neurotransmițători, care controlează anumite căi sau circuite ale celulelor nervoase și care afectează gândirea și comportamentul. Anomaliile cerebrale. Cercetările au descoperit o structură anormală a creierului la persoanele cu schizofrenie. Dar acest lucru nu se aplică tuturor persoanelor cu schizofrenie. Poate afecta și persoanele fără boală. Mediul. Lucruri precum infecțiile virale, expunerea la toxine precum marihuana sau situațiile extrem de stresante pot declanșa schizofrenia la persoanele ale căror gene le fac mai susceptibile de a face boala. Schizofrenia apare mai des atunci când organismul are modificări hormonale și fizice, cum ar fi cele care se întâmplă în timpul adolescenței și adulților tineri. Cine se poate îmbolnăvi de schizofrenie? Oricine poate face schizofrenie. Afectează oameni din întreaga lume, din toate rasele și culturile. Deși se poate întâmpla la orice vârstă, schizofrenia apare de obicei pentru prima dată în anii adolescenței sau la cei cu vârsta cuprinsă între 20 și 30 de ani. Tulburarea afectează în mod egal bărbații și femeile, deși simptomele apar în general mai devreme la bărbați. Cu cât simptomele încep mai devreme, cu atât boala tinde să fie mai gravă. Copiii peste 5 ani pot avea schizofrenie, dar este rar ca boala să apară înainte de adolescență. Cum este diagnosticată schizofrenia? Dacă sunt prezente simptome de schizofrenie, medicul va efectua un istoric medical complet și uneori un examen fizic. Deși nu există teste de laborator pentru a diagnostica în mod specific schizofrenia, medicul poate folosi diverse teste și eventual teste de sânge sau studii imagistice ale creierului pentru a exclude o altă boală fizică sau intoxicație, ca de exemplu psihoza indusă de substanțe, ca și cauză a simptomelor. Dacă medicul nu găsește niciun alt motiv fizic pentru simptomele schizofreniei, aceasta poate trimite persoana la un psihiatru sau psiholog. Psihiatrii și psihologii folosesc interviuri și instrumente de evaluare special concepute pentru a evalua o persoană pentru o tulburare psihotică. Terapeutul își diagnostichează pacientul în funcție de simptomele pe care le are, pe intervievarea familiei și pe observarea atitudinii și comportamentului persoanei. O persoană este diagnosticată cu schizofrenie dacă are cel puțin 2 dintre aceste simptome timp de cel puțin 6 luni. Delir, halucinații, vorbire dezorganizată, comportament dezorganizat sau catatonic, simptome negative. Unul dintre simptome trebuie să fie delir, halucinații, vorbire dezorganizată.
Pe parcursul celor 6 luni, persoana trebuie să aibă o lună de simptome active. Poate fi mai puțin de atât cu un tratament de succes. Simptomele trebuie să afecteze persoana în mod negativ la nivel social sau la locul de muncă și să nu fie cauzate de nicio altă afecțiune. Cum se tratează schizofrenia? Scopul tratamentului schizofreniei este de a ameliora simptomele și de a reduce șansele de recidivă sau de revenire a simptomelor. Tratamentul pentru schizofrenie poate include medicamente. Medicamentele primare utilizate pentru tratarea schizofreniei se numesc antipsihotice. Aceste medicamente nu vindecă schizofrenia, dar ajută la ameliorarea celor mai supărătoare simptome, inclusiv delir, halucinații și probleme de gândire. Psihoterapia. În timp ce medicamentele pot ajuta la ameliorarea simptomelor schizofreniei, diferite tratamente psihosociale pot ajuta la problemele comportamentale, psihologice, sociale și profesionale care sunt asociate cu boala. Prin terapie, pacienții pot, de asemenea, să învețe să-și gestioneze simptomele, să identifice semnele precoce de avertizare ale recăderii și să vină cu un plan de prevenire a recăderilor. Spitalizarea. Mulți oameni cu schizofrenie pot fi tratați ca pacienți ambulatori, dar spitalizarea poate fi cea mai bună opțiune pentru oamenii cu simptome severe, care s-ar putea răni pe ei înșiși sau pe alții și care nu pot avea grijă de ei înșiși acasă. Terapia electroconvulsivă, ECT. În această procedură, electrozii sunt atașați scalpului persoanei. În timp ce dorm sub anestezie generală, medicii trimit un mic șoc electric la creier. Un curs de terapie ECT implică de obicei 2-3 tratamente pe săptămână, timp de câteva săptămâni. Fiecare tratament de șoc provoacă o criză controlată. O serie de tratamente de-a lungul timpului duce la îmbunătățirea stării de spirit și a gândirii. Oamenii de știință nu înțeleg exact cum ajută ECT și convulsiile controlate pe care le provoacă, dar unii cercetători cred că aceste convulsii induse de ECT pot afecta eliberarea de neurotransmițători în creier. Terapia electroconvulsivă poate ajuta atunci când medicamentele nu mai funcționează sau dacă depresia severă sau catatonia fac dificilă tratarea bolii. Stimularea cerebrală profundă sau Deep Brain Stimulation, DBS. Cercetătorii analizează o procedură numită stimulare cerebrală profundă pentru a trata schizofrenia. Medicii implantează chirurgical electrozi care stimulează anumite zone ale creierului, despre care se crede că controlează gândirea și percepția. DBS este un tratament stabilit pentru boala Parkinson severă și alte afecțiuni, dar este încă experimental pentru tratamentul tulburărilor psihiatrice. Acum, sunt persoanele cu schizofrenie periculoase? Cărțile și filmele descriu adesea persoanele cu schizofrenie și alte boli mentale ca fiind periculoase și violente. Acest lucru de obicei nu este adevărat. Majoritatea persoanelor cu schizofrenie nu sunt violente. Mai degrabă ele preferă să se retragă și să fie lăsate în pace. Atunci când persoanele cu boli mentale iau parte la comportamente periculoase sau violente, este în general un rezultat al psihozei lor și a fricii că sunt amenințați într-un fel de mediul înconjurător. Consumul de droguri sau alcool poate agrava situația. Pe de altă parte, persoanele cu schizofrenie pot fi un pericol pentru ele însele. Care este prognosticul pentru persoane cu schizofrenie? Cu un tratament adecvat, majoritatea persoanelor cu schizofrenie pot duce o viață productivă și împlinită. În funcție de cât de gravă este afecțiunea și cât de bine primesc și urmează tratamentul, ar trebui să poată trăi pe termen lung cu familiile lor sau în medii comunitare, mai degrabă decât în spitalele de psihiatrie. Cercetările continue asupra creierului și a modului în care apar tulburările creierului vor duce probabil la medicamente mai eficiente, cu mai puține efecte secundare. Schizofrenia poate fi prevenită? Nu există o modalitate cunoscută de a
preveni schizofrenia, dar diagnosticul și tratamentul precoce pot ajuta la evitarea sau ușurarea recidivelor și a spitalizărilor frecvente și la reducerea perturbării vieții. Aștept într-un comentariu părerea voastră și nu uitați să dați subscribe și să activați clopoțelul de notificare dacă nu ați făcut-o deja. Și dacă vreți și mai mult conținut de calitate despre sănătatea mentală, te aștept pe Patreon. Ai link în descrierea acestui video.